Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi, apropo, scuzați-mă că nu am mai postat de mult, dar nu am postat deoarece nu am avut timp, adică, nu știu, nu am avut chef și oficial am făcut de mult timp 10.000 de trofee, 10.000 de trofee, 10.000 de trofee, 10.000 de trofee, așa. Înainte aveam pe aici, așa, pe 500, 1.000 după mamă, și acum am 12.330. Parcă vreau mai este că vreau să fac astăzi 13.000, dar nu știu dacă se reușesc. Și să vă prezint un pic contul meu. Ia uitați, brawlerii 39. Apropo, am făcut în 39, dar am pierdut din plin cu domnule. Am primit pe bară. Ce nu mai aveam? Pe Spike, Amber și în total am 4 legendari. Dacă mă întrebați de ce nu dau un power up la, de exemplu, Nico, Amber, ăsta, Cordelis, pentru că vreau să țin la Spike ca să fac max power 11. Ăsta l-am primit din curând, de acolo de unde a fost, nu știu, n-am postat acolo, dar vreau să-l fac de power 11 și nu știu dacă o să reușesc. Dar nu știu dacă în fine o să reușesc, cum am zis, dar este destul de dificil la găsesc de vă spun. Adică pentru mine, da? Pentru mine este dificil așa, pentru mine este dificil să postez, adică nu că nu este greu, nu că nu vreau, vreau. Și acum să-l las pe tic. După le-au pe și după nu știu, scrieți-mi și înainte să începem cu prima rundă, aș vrea să strângem 20 de like-uri la videoul ăsta și să ajung cât mai repede la suma de 100 de abonați. Neapărat urmăresc, dar asta se poate numai cu ajutorul ăsta. În fine, hai să nu vă mai țin mult de vorbă și să începem oficial. Începem prima rundă. Da, cred că din prima o să pierd, dacă nu mă înșel. Na. Este wipeout pe 5 versus 5 pe wipeout. Și aici trebuie să omorim 20. Doamne, măi, Nita. Și stai să vă arăt, astăzi am primit o legendare salvă. Vreau să vă arăt chestia pe care am uitat. Deci nu să vă spălați. Nu pot să fac. Nu să vă spălați. Să creze. O, nu. Cum degetul. Și ce treaba? Am murit. Am murit. Okay, the best, I'm the best, oh my god. Dacă nu înțelegeți ce înseamnă I'm the best, înseamnă sunt cel mai bun. Cică, ische. În fine avem 11 celor de 20, adică 12. Și au 5, încă 6 kg. Oi, mai e până nu egalează pe mine. Mamă, 7 kg și noi 13? Nu. Mamă, încă 3, dar nu, 3. Da. Și așa, dai bine! Oficial, am făcut că primul nostru. Uite, pe aici am dus aici. Și... Bun. Ce mă? Nem. Uite. Vreau să fac pozition de rugit. Men!
Stai să dau mai încet ca să mă pe fundal. Man, deci am făcut fucking 7 kg și de 3 eram ureche. Păi eu mă stec down seama și nu. Bă, uitați-vă la Tara și la Chuck. Au 5 kg. Deci, opa, scuzați-mă, doamne. Deci, au 5 kg de acolo Chuck și Tara. Au 5 kg, au murit de 5 ori. What? Să pare că nu s-a întâmplat un bug. Nu spus de bine. Nu spus de bine, nu spus de rău. Man, what the fuck? Ia, bă, cum ar fi să ne-l dea pe perna? Au. Sau... Cred că mi-l dă tot pe spate pe fundal. Ai, fotoți! Măi, dar de ce netule? De ce netule? Fix acum! Uai, net! Double takedown! Bine! Totuși am murit deja de vreo 2 ori, cred, ai No. Ce? Ok? Nu. Ceva mi spectac. Four takedowns left. Scuzați-mă cum totul, dar... What do you mean to play again? Bă, a 10? Mă, care nu mă serii, bă. 11 sau doar așa se zicea. Bă, deci, uitați. Un prieten de-al meu îi cheamă Samuel și uitați cât stricare. Uitați-mă cât fată e stricare. Da, nu. Da, asta mă gândeam și eu. 61, man, is so fucking crazy. So fucking crazy. Adică, man, 61 stric e win streak, așa. Deci, când mă apuc de un video, nici să nu bălbui. Nu pot. Cum ar fi? Vreau, oare cine e Sparkle? Cred că o să rămân dacă mai pierd să glumă! Cum ar fi să ne lea pe Mesie pe fundal? Nu, vai! Ok. Dar cineva să mai duc numele astea. Așa,
Are cineva? Triple? Parcă mai e și timpul. Nu aveți călcării. Uite, timp dau. Quadruple takedown. Team takedown. Nici n-am apucat să mă răspundeți. Mamă! Deveniți cu am trăit pe fucking Messi aia nu o să vă zic. Nu știu. Da. Bă, și uitați-vă! 599! Ok. Stați, o să revin imediat. Ok, am revenit. Doar ce mi s-a întâmplat ceva și dificil cu operatorul ăsta. Nu sunt eu cu YouTube-ul la not. Nu știu de ce să postez. Când... Cum se numește? Când vă dați seama. Pentru că eu... Nu știu e prea greu să postez. Cred că nu o să fac în 20 și închei videoul. Deja cred că pot în 20. Uite la asta. Nu. Opa. Bun, gata! Nu dau un tot. Cam acesta a fost episodul de azi și o să revin cu un alt episod tot astăzi la ora 7 sau nu știu, văd cum am episod. Eu am fost Răzvan, vă pup și să așteptați următorul video. Șpa, șpa!